Alarter eram în Londra și filmam cu băieții de la Wheeler Dealers, episod care va apărea în curând pe canal. Astăzi sunt undeva lângă Iași și am mașina mea preferată. Mașina care m-a făcut pe mine pasionat de mașini, mașina pe care aștept de 25 de ani să o văd, să stau în ea, să o conduc. Am mai văzut-o pe cea de la Țiriac Collection, dar astăzi visul meu a devenit realitate. Și asta este doar începutul anului 2023. Sunt curios ce ne mai rezervă acest an. Mașina este a companiei Levi9 din Iași, este o companie de outsourcing IT. Deci dacă vă interesează o carieră în domeniul IT, aveți linkul în descriere și în primul comentariu. Poate cei de la Levi9 au o disponibilitate și credeți-mă, dacă au un DeLorean, sunt chiar niște oameni foarte mișto și foarte faini și m-au lăsat să am o zi cu mașina, să fac ce vreau eu cu ea. Ce să mai? Mașina asta, toată lumea o știe din filmul Back to the Future, dar povestea ei este mult mai interesantă și mult mai adâncă. Deci, pe de-o parte, îl avem pe John DeLorean, John Z. DeLorean, fiul unui român, fondatorul companiei. O să vorbim un pic și despre el. După aceea este mașina în sine, care e o ciudățenie. Și evident este vorba și de filmul Back to the Future, care a imortalizat mașina. Toată lumea știe ce e, toată lumea vrea să o vadă, toată lumea vrea să facă poze cu ea. Sunt 0 grade astăzi, dar mie nu-mi pasă, pentru că am zâmbit tot drumul și sufletul meu este foarte încălzit. Și trebuie să vă mai mulțumesc și vouă pentru că vă uitați la mine și la acest canal, pentru că fără voi visul meu putea să nu fie îndeplinit. Vă mulțumesc! Și cu asta, Mașini cu Luci Popa începe! Dar, înainte de clip, intră pe linkul din descriere sau din primul comentariu pentru că ai 20% reducere pe car vertical. De ce car vertical? Simplu, pentru că acest canal, pentru a supraviețui, ca eu să pot să fac aceste clipuri fără să fiu plătit de producători, are nevoie de sponsor. Și o dată pe săptămână sponsorul este car vertical. Deci, dacă vrei să-ți cumperi o mașină rulată, ai opțiunea să te duci la mecanic sau la dealer să o verifici. Dar dacă o iei dintr-un anumit loc și nu poți să ajungi la mașină și nu vrei să bați drumul degeaba, poți încerca raportul car vertical. În raport vei găsi dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a fost furată, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată, dacă a fost de America și reparată, dacă s-au mătrășit kilometri, dacă s-a ascultat manele în ea, orice. Da? Ei bine, ai raportul car vertical, care nu este Dumnezeu pe pământ, dar poate fi o unealtă utilă atunci când îți cumperi o mașină rulată. Și acum hai să continuăm cu clipul. John Z. DeLorean, John Zachary DeLorean, da, este filmul lui Zaharia DeLorean, un român din Shugag, Alba, care a emigrat în Statele Unite când avea 20 de ani. El a devenit un drogat mai târziu în viață, dar fiul său, John Z. Zachary DeLorean, a devenit un mare inginer și businessman american. A inventat Pontiacul GTO, deci practic a inventat muscle car-uri, a vrut să crească, să devină șeful General Motors, dar a făcut o scrisoare deschisă pe care n-a avut voie să o publice cu privire la problemele de calitate a celor de la General Motors și a fost dat afară. A vrut să facă propria lui companie, a făcut-o, DeLorean Motor Company, și mașina asta se numește DMC DeLorean, trebuia să numească DMC 12. 12 venea la $12.000 cât trebuia să coste mașina. Ea a fost făcută în Irlanda de Nord, în Belfast, acolo unde era nevoie de bani și acolo unde statul a băgat bani în fabrică să se creeze joburi. Ei, mașina asta a fost construită cu ajutorul celor de la Lotus, cu ajutorul lui Colin Chapman. DeLorean și cu Chapman au delapidat 17,5 milioane de dolari cu care se puteau face multe. Însă, DeLorean a scos mașina asta exact când nu trebuia, a fost o recesiune în Statele Unite, nu s-au vândut, aveau probleme mari de calitate, a cerut mai mulți bani de la stat. Margaret Thatcher, care a devenit primul ministru al Marii Britanii, nu a vrut să mai investească în companie, așa că John DeLorean a încercat să strângă fonduri pentru compania sa cu ajutorul unor dealeri de droguri, a fost prins, a fost achitat, n-a fost băgat la pușcărie, dar totuși s-a descoperit ce a făcut cu cei 17,5 milioane de dolari. Chapman n-a mai putut fi acuzat pentru că a murit, a dat duhul și compania DeLorean a dat faliment după doar 2 ani de fabricație. Mașina asta a fost făcută 1981, 1982, 1983. Ultimele 100 de bucăți sau
o să vedem după aceea câte au mai fost. Au fost făcute de altă companie, un investitor în compania DeLorean, a cumpărat fabrica, a mai făcut câteva bucăți și există și modele 1983. Și o să intrăm în câteva detalii. DeLorean a murit la vârsta de 80 de ani, a tot vrut să mai facă mașini, nu a mai reușit, dar mașina sa asta a fost imortalizată în filmul Back to the Future. E o poveste tragică, e o poveste interesantă, dar dacă nu era filmul Back to the Future, înapoi în viitor, mașina asta ar fi fost doar o notă de subsol în istoria, în paginile istoriei auto. Așa a devenit una dintre cele mai interesante mașini, o mașină de cult, o mașină care în 1998 a rămas întipărit pe retina unui băiat din Craiova, anume Luci Popa, adică eu. Și astăzi am venit să o filmăm. Nu știu cum o să vă prezint mașina, dar să sperăm că mi-ajunge bateria pentru tot ce am de zis astăzi. Designul a fost făcut de Giorgetto Giugiaro pe baza unui concept Porsche Tapiro, și tot ce înseamnă tehnic a fost făcut de către Lotus. S-au făcut vreo 9000 de unități, vreo 6500 încă mai sunt pe drumuri, cu toate că e una dintre cele mai proaste mașini de pe planeta asta, dar nu mai contează, una este în Iași și eu am condus-o azi. Inițial mașina trebuia să aibă un rezervor elastic, un fel de pungă, n-a mai fost să fie, trebuia să mai aibă motor median, nu are motor spate, trebuia să aibă un airbag, n-are, trebuia să aibă niște bumpere care erau rezistente la impact până la 16 km pe oră. Nu mai are cauciucuri Pirelli P7 Ultra Wide. N-a mai fost să fie, a venit cu niște, o să vorbim despre roți imediat, cu niște anvelope Continental și trebuia să aibă motor rotativ Wankel. Nu are. Are un motor de Peugeot, Renault, Volvo de 2,8 litri V6 care dezvoltă 132 de cai putere, manual în 5 trepte sau automat în 3. Vreo 1000 de bucăți au fost făcute cu automata. Asta este o versiune cu transmisie automată. E lentă, nu știu exact cât, vreo 12-13 secunde până la 100, nici nu mai contează. Sincer, nici nu mai contează, pentru că nu asta este obiectivul mașinii. Are un șasiu din oțel, da? Are un subcadru din fibră de sticlă pe care s-au montat panourile de oțel inoxidabil. Deci mașina asta are panouri de caroserie din oțel inoxidabil nevopsite. Dacă vedeți un DeLorean vopsit, acesta a fost vopsit după ce a fost făcută mașina. Și 3 bucăți, despre care vom vorbi un pic mai târziu, au fost placate cu aur. Șasiul era tratat cu o rășină numită epoxy ca să nu ruginească. Trebuia să coste $12.000, dar a costat $25.000 în 81, adică echivalentul la $75.000 în ziua de astăzi. Modelele 1983 costau $35.000, adică undeva la $95.000 pe vremea aia. Era mult prea scumpă. Au mai fost construite câteva prototipuri, câteva modele de teste, se numeau Black Cars sau Mules, adică măgari. Și alea mai sunt câteva, au fost salvate, dar nu foarte multe. Și au fost 3 ani de fabricație. Asta este 1982 pentru că are serie de șasiu între 10.001 și 11.999. Au fost făcute seriile de șasiu între 500 și 7.199 au fost 1981, 10.001, 11.999, 1982 și 83, 276 de bucăți, serii de șasiu 17.000, 17.170 sau 20.001, 20.105 bucăți. Acum hai să intrăm un pic în detaliile mașinii. Ce interesant este că mașina are caroserie din oțel inoxidabil polișat și în manualul mașinii, în manualul de utilizare al mașinii, se scrie că ea se curăță cu benzină. Cum să cureți o mașină cu benzină, da? Așa scria în manualul utilizatorului în 1981. Cu toate că din faza de prototip Lotus a schimbat multe chestii pentru varianta de serie, inclusiv o platformă derivată din cea a lui Esprit, 2 lucruri nu au fost schimbate niciodată. Și panourile din oțel inoxidabil și ușile Gullwing. Și mașina se deschide așa. Da, oricum e o mașină veche, nu e una cu multă calitate, au avut multe probleme de calitate când au fost făcute. Hai să vă arăt cum se închide ușa de afară. Se trage de chestia asta sau de asta, de acest mâner. Asta e pentru persoane scunde ca mine. Se trage în jos și apoi se pune mâna aici. Nu se pune mâna pe oțelul inoxidabil pentru că lasă amprente și se pune aici. Vedeți, până în geam și nu din față. Și se împinge în jos de aici. Dacă se împingea de aici sau de aici, erau probleme de aliniament și nu se mai închidea ușa bine. Amortizoarele astea erau umplute cu azot. Existau probleme când era foarte frig afară ca ele să se închidă. La filmarea filmului Back to the Future,
când se filma la mai puțin de 0 grade, ușile cădeau și stricau filmarea, așa că veneau oamenii cu uscătorul de păr cu fionul și încălzeau amortizoarele. Ușile aveau luminile astea aici, reflectoarele, care, sau mă rog, erau niște lumini care noaptea arătau unde sunt extremitățile mașinii și nu știu dacă observați, dar nu ai nevoie de mult spațiu ca să le deschizi. Ai nevoie de un spațiu mult mai mic față de o mașină normală ca să deschizi ușile. Deci poți să parchezi în locuri strâmte și ai nevoie, să zicem, față de un Passat, să zicem, mult mai puțin loc să deschizi ușa. Deci se intra destul de ușor în ea. Cam așa arată ușa de sus. Și dacă vrei să o închizi, fie tragi de asta dacă e scund sau de mâner dacă ești înalt. Tragi în jos și tragi tare și ușa se închide. La modelele primele din 1981 se vede că mașina are ceva, are 60.000 de mile, 100.000 de kilometri, deci s-a tras destul de mult de chestia asta. Inițial erau puse în același loc, însă pe la finalul lui 81, prima revizie tehnică a lui 81 a fost asta. De fapt, mașina a avut o revizie tehnică mare în 1981, când s-a mutat curelușa asta de la mâner aici și exista aici o extensie pentru cotieră din două bucăți care se tot deconecta, așa că au integrat-o în ușă și interiorul este gri, care a devenit opțiune în 1981, la final de 1981. Inițial interiorul era doar negru. Și pe ușă avem mânerul, o să arătăm cum se deschide ușa. De aici se încuie și se descuie mașina. Aici erau butoanele pentru oglinzi, care sunt absolut minuscule, abia vezi în ele. Și aici avem o gură de ventilație în ușă. Apropo, toate accentele albastre au fost puse de către Levi9, este mașină de reclamă pentru ei și ce e interesant este că nu o folosesc ca piesă de muzeu, mașina se plimbă, merge și există tot felul de test drive-uri pe care le poți face cu această mașină. Acum, geamurile se deschid doar așa, doar atât, din două motive. 1. DeLorean a zis în felul următor: mașina are aer condiționat, nu trebuie să mergi cu geamul deschis. Geamul este făcut doar aici ca să poți să pui un tichet de parcare. Deci doar pentru asta este făcut. Și mai era un motiv. După cum vedeți, sticla este curbată și ca să poată să intre toată sticla în ușă, n-a fost bine. Așa că doar un mic element intră în ușă. Hai să vedem, să-i punem contactul și să închidem ușile. Închidem geamurile, da? Bun, am închis geamul așa și ce interesant este că așa în jos îl deschizi și în sus îl închizi. La mașinile noi este invers, dar la DeLorean a rămas așa. Și cum se deschide? Trebuie să tragi mult, în sensul că dacă tragi puțin, ușa nu se va deschide tot. Să tragi mult și ea se deschide singură. Nu face sunetele din Back to the Future, dar nici nu mai contează. E un DeLorean și e aici. O problemă la mașina asta erau mânerele astea, care erau printate 3D și rămâneau blocate atunci când ușile erau deschise. Deci au avut destul de multe probleme. În rest, mașina are o încuietoare normală. O să arătăm și cheia imediat. De fapt, hai să o arătăm acum. Ce e interesant, având motor de Volvo, Peugeot, Renault, Volvo, cheia era una de Volvo, doar că avea pusă această protecție de plastic pe care scria DMC, DeLorean Motor Company. Se observă și pragurile cu DMC, dar și, apropo, eu când eram mic credeam că DMC și GMC erau aceeași companie, dar de eram și aveam 7 ani. Și, uite, frâna de mână pusă pe stânga ca la anumite modele de Ferrari. Hai să vorbim și despre o ghicitoare. Dacă ați văzut filmul Back to the Future sau filmele, că de fapt cele 3 părți, mai mult o parte părțită în 3 bucăți, câte DeLorean-uri sunt în 1955 și la finalul filmului, după proba de condus, o să vă spun și câte erau, dar până atunci încercați să scrieți în comentarii câte erau și care sunt. Deși era o singură mașină a timpului, câte DeLorean-uri erau în 1955. Fiind un model construit de Lotus, suspensia era destul de avansată, în sensul că avea double wishbone pe față și avea multilink pe puntea spate, acolo fiind și motorul. Aveam jante de 14 inch pe față. Interesant, un lucru interesant la jante, primele erau gri închis și după aia de la finalul lui 1981 erau argintii, cum sunt astea, fiind model 1982. Erau cu niște anvelope Goodyear, astea sunt Continental
premium contact pe față, 195 pe 60 pe 14 și pe spate, și asta mi se pare că e unul dintre cele mai bune unghiuri ale mașinii, are 235 60 15 și avem Continental Eco Contact 6, întâmplător fiind aceleași anvelope care se pun de noi pe Dacia Logan. Asta e foarte tare. Mașina avea o distribuție a maselor între punți foarte ciudată la vremea respectivă. Nici Porsche 911 în anii 80 nu cred că avea așa. 65% pe spate, 35% pe față. Motorul în spate, asta e motivul pentru care anvelopele sunt atât de groase pe puntea spate și motivul pentru care frânele sunt mai mari pe spate decât pe față. 250 mm pe față, 270 mm pe spate. Se spune că sistemul de frânare servo-asistat ar fi luat de la Ford Cortina. Fie adevărat, nu fi adevărat, nu știu, dar așa se spune. Primele modele aveau capota așa, cu două dungi, câte o dungă pe fiecare parte. Apoi modelele 1982 aveau emblema DeLorean aici, aveau capota simplă cum e asta. Asta trebuia să aibă emblema DeLorean aici, însă nu are, cred că a fost dată jos când s-a colantat mașina. După ceva timp, cei de la DeLorean au rămas fără flaps pentru capotă unde era rezervorul. Deci aveai un flaps aici pe care îl puteai deschide, o să arătăm și noi imediat. Și deschideai flapsul și aveai bușonul rezervorului încuiabil. Au rămas fără aceste componente, au fost introdusă capota asta și aveai o capotă normală, dar și bușon încuiabil cu cheia. 500 de bucăți au fost făcute cu acest sistem, după aceea s-a pus capotă și bușon care nu se încuie cu cheie pentru că oricum aveai capotă. Și motivul pentru care v-am spus chestia asta înainte și nu am arătat-o este că vreau să văd care model este, cu sau fără bușon încuiabil. Seria de șasiu a mașinii este 11.488. Deci aceasta este de la 10.001 la 11.999. Deci este printre ultimele modele făcute model 1982. Ceea ce înseamnă că ar trebui să aibă un bușon care nu se încuie cu cheia. Hai să vedem. Și da, avem rezervor fără bușon încuiabil cu cheie. Ce era interesant e că la primele modele bușonul ăsta avea niște scurgeri și intrau vapori de benzină prin sistemul de aer condiționat și mirosea benzină în mașină. În asta nu intră, că s-a rezolvat problema. Avem husa mașinii, avem lichid de parbriz care se pune aici, amortizoare la capotă, aveam mochetă, ce tare, mochetă la portbagaj, asta era portbagajul, atâta era. Și cam așa arată mașina cu capota deschisă, ca o Dacia 1310 și cred că Dacia 1310 era făcută mai bine, era construită mai bine decât mașinuța asta. Dar mega interesant. Și ștergătoarele eu le-am folosit și merg foarte bine. N-am găsit, sau poate nu mai merge stropiliciu, așa că m-am oprit într-o benzinărie, am spălat parbrizul, după aia am folosit ștergătoarele și ele încă merg foarte, foarte bine. Și după aia am fost cu ea la McDonald's și în benzinărie și la McDonald's și peste tot, toată lumea face poză cu mașina asta. M-a oprit lumea. Nu vine să cred că am văzut așa ceva pe viu, mulțumesc, nu știu ce. Unii oameni m-au și recunoscut. Mașina asta atrage toate privirile. Nu pot să vă arăt, dar mi-ar fi plăcut să vă arăt. Deci sub mocheta de la portbagaj există încă un spațiu. E un placaj de lemn care se dă jos și sub el ai o roată de rezervă temporară de 15 inch, nu de 14. De ce de 15? Pentru că aia era roata de tracțiune. Și aveam o jantă de tablă de 15 inch cu anvelopă subțire ca să poată să încapă și pe față dacă voiai acest lucru. Dar uite că DeLoreanul, mașina sport, care n-a fost niciodată mașină sport, avea și roată de rezervă. Nu vă așteptați la asta. Și mi-am adus aminte ceva despre încuietorile astea. Erau luate de la Austin Allegro. Deci mașina asta n-avea piese sau componente luate de la mașini scumpe, nu. Erau piese de duzină. Așa cum și McLaren F1 avea stopurile de autobuz. Apropo de stopuri, cam așa arată stopurile mașinii. Da, toată lumea le știe. Semnalizări, stopuri, frâne și marșarier pe ambele părți. Toate bune și frumoase. Ei bine, două lucruri trebuie să vă spun despre stopurile astea. Ele au fost făcute ca să semene cu un cub Rubik și semnalizările laterale, dacă stăteau foarte mult în soare, deveneau din portocalii, deveneau galbene. Așa recunoști un DeLorean care a stat în soare și mai recunoști un DeLorean care a stat în soare dacă avea bordul crăpat. Fiind o cutie din oțel inoxidabil, se făcea foarte cald în mașină și crăpa bordul care este acoperit în piele, deci să-i dăm cezarului ce e al cezarului. Hai să ne amuzăm un pic, vreți? Fiți atenți aici. Deci dacă Doug Brown vrea să fie șmecher cu mașina timpului, uitați-vă ce claxon avea mașina timpului.
Ce interesant este că DeLorean n-a apucat niciodată să facă un manual de reparații pentru dealerii acestei mașini și ei nu știau cum să repare mașinile. Mai mult, DeLorean niciodată n-a dat banii pe reparațiile în garanție. A fost un mare fiasco. Singura opțiune pe care o puteai lua pe mașină era cutia automată, care costa vreo $650, dar puteai să iei multe opțiuni de la dealer, printre care o husă, nu știu dacă aia e original pe care am văzut-o, puteam avea huse de scaun din piele de oaie, preșuri, un kit de curățare al mașinii, probabil cu benzină, așa, niște dungi laterale, vedeți, astea sunt cele subțiri, dar puteai avea unele groase pe care scria DMC, dacă voiai acest lucru, un suport de bagaje sau de schiuri aici în spate, ceva absolut haios, nu știu dacă s-a dus cineva la schi cu DeLorean-ul vreodată, și cam atât, cam astea erau toate opțiunile de la dealer, accesorii să zicem. Hai să vorbim un pic despre dimensiuni. Mașina nu era una mare. Apartamentul de 2,4 m era cam cât o Dacia 1300. Era lungă de 4,2 m, deci cam cât o compactă, cât un Golf 5, lată de 2 metri, înaltă de 1,140 m sau 2 metri cu capota deschisă și avea o greutate de 1,2 tone, 1230 de kg. Pe la spatele mașinii nu prea am ce să vă mai arăt, dar decât țevile de eșapament care arătau absolut caragios, dar măcar erau reale. Și dacă vrei să deschizi capota, indiferent că mașina e încuiată sau descuiată, capota se deschide așa. Acum, mai e un mod de a deschide partea asta ca să vezi motorul, însă eu n-am găsit butonul. Chiar l-am căutat și nu l-am găsit deloc. Și deși mașina trebuia să aibă motor rotativ montat median, până la urmă s-a ales soluția spate, pentru că numai așa încăpea V6-ul ăsta PRV, Peugeot, Renault, Volvo, 2,8 litri, o singură axă, V6 la 90 de grade, 132 de cai putere, 207 Nm. Era un motor pe care Volvo îl folosea deja în America și deja întrunea toate normele de poluare. Nu era foarte puternic, dar exista speranța că urma să fie un motor supraalimentat pe viitor și de aia. Deci aveam bloc și chiuloasă dintr-un aliaj din ăsta ușor, aveam camere de arde hemisferice, așa cum sunt V8-urile americane, celor de la Chrysler. Aveam un radiator montat frontal cu două ventilatoare controlate electronic, da, și aveau și două termostate. Avea un raport de compresie de 8,8 la 1 și injecție Bosch Key Jetronic. Singure două transmisii 5 trepte manuală, 3 trepte automată, convertizor, ambele aveau același raport final și, după cum am spus, automată era singura opțiune pe mașina asta. Și din 9000 de mașini, 8975 sau cât au fost făcute, dar 1000 au avut cutia automată și asta e una din ele, deci e și mai rară, și mai rară. Apropo de rarități, deci au fost făcute 3 bucăți placate cu aur de 24 de carate pentru American Express și a treia a fost făcută din piesele de schimb pentru mașinile alea două la final de producție. Deci au fost 3 făcute într-un final. Inițial mașina venea cu un alternator de 80 de amperi care nu făcea față și după aia a fost montat unul Motorola de 90 de amperi și n-am mai avut probleme cu alternatorul. Diametrul de bracaj al mașinii este absolut înfiorător, are 11 metri, dar în realitate nu are 11 metri, mai ales fără servo, pentru că mașina este absolut greu de condus în niciun caz. Și versiunea cu cutie manuală prindea 60 de mile pe oră, deci 96 la oră în 8,8 secunde, asta cu automată undeva la 12-13 secunde. E lentă, oricum nici nu vreau să merg tare cu ea, nu e genul ăla de mașină. Și dacă mă duc cu ea în 142, atunci călătorești în timp. Au fost testate și prototipuri cu motoare supraalimentate single turbo, twin turbo și twin turbo prindea 105,8 secunde. Era foarte ok, foarte rapidă, mai rapidă decât un Ferrari, nu știu, 308 pe vremea aia. Pentru că motor spate, multă greutate pe spate, anvelope late, exact ca la Porsche. Porsche cu tracțiune spate sunt foarte tari pe tracțiune din acest motiv. Dar nu a mai fost să fie. DeLorean a dat faliment, firma care se ocupa de motoarele supraalimentate a dat și ea faliment. A fost o mare problemă și trebuia să vândă și pe piața Marii Britanii și s-a descoperit că era mai ieftin să le facă cu volan pe stânga, să le facă o conversie pentru volan pe dreapta, însă, din nou, DeLorean a dat faliment, doar câteva prototipuri au fost făcute, câteva serii de șasiu care sunt făcute după mașina asta, deci după 488 la serie de șasiu, dar n-au mai fost să fie. Așa este o privire de ansamblu cu interiorul lui
DeLorean. Acum eu sunt cu blitzul pornit pentru că unul din dezavantajele mașinii acesteia era faptul că era întuneric în mașină. Hai să vă arăt spațiu. Mașina avea 2 locuri, dar DeLorean era un om înalt și mașina asta a fost făcută pentru el. Deci eu cu glugă, cu pufuletele ăsta și cu așa, tot mai am loc de un pumn. Deci aveai loc în mașină. Scaunele sunt surprinzător de confortabile și volanul era unul foarte, foarte mic. Da, nu era foarte ergonomic așa, dar e subțire. Se conduce mai mult așa, că nu poți să-l conduci așa, că stai cu mâinile prost. Deci se ține așa. Volanul este reglabil telescopic, însă maneta e undeva foarte, foarte în față. Ia, încerc să vă arăt. E pe undeva pe aici. Asta e, fix asta. Da. Deci, multă lume nici nu știa că avea volan reglabil pe DeLorean. Bun, schimbătorul manual era luat de la Renault Fuego. Ăsta, nu știu de unde e luat sau dacă e luat de la ceva, pur și simplu apeși aici și dai în spate, da? PRND12, da? Era un schimbător normal. Deci, și nici la manual nu era mare scofală. Sunt curios dacă aveam altă pedală. Asta e pedală de automată. Cred că la manual aveam pedală de manuală. Evident, chestia asta a fost pusă de către Levi-9 în scopuri de promovare. Aici era o luminiță care oricum nu mai merge. Nu mergea nici când era mașina nouă, da, acum. Și cel mai mic parasolar și inutil pe care l-ați văzut, pentru că oricum parbrizul e mic și te ferește de soare. Tu stai foarte jos, da? Parbrizul sau capota e foarte în față și oricum te ferește de soare. Mai pui și asta, nu mai vezi absolut nimic. Da, ce să vezi? Nu mai vezi mai nimic. Oglinda, nici asta nu mai merge să o reglezi așa, dar culmea tot reușești să vezi puțin în ea, nu foarte mult, chiar deloc. Și luneta, într-adevăr, avea dezaburire și ăsta este butonul. Hai să vă arăt un pic bricheta. Un detaliu interesant la DeLorean, bricheta era asta, adică o brichetă normală, însă nu era brichetă pentru a prins țigări, era brichetă pentru a prins trabucuri. Evident, trebuie să aprinzi ce vrei tu, doar că inițial, în 1981, primele versiuni aveau în manualul utilizatorului brichetă pentru țigări. Însă, după aceea, din 1982, în manualul utilizatorului scria brichetă pentru trabuc. Și mai am un detaliu interesant. Prizele de 12V astăzi au diametru de 20 de mm, 2 cm. Ei bine, asta are 21 de mm și e posibil ca încărcătoarele, modulatoarele și așa mai departe să iasă de aici sau să stea un pic mai lărgite pentru că gaura e cu 1 mm mai largă decât ce suntem noi obișnuiți. Hai să vorbim un pic despre bord. Și avem așa, încălzire. Ăsta sunt farurile. Deci așa pui pozițiile și așa pui faza scurtă. Și faza lungă o pui de aici. Așa, hai să continuăm pentru că a venit cineva să facă poze. Și aici avem ventilația, avariile care nu mai merg. Pui semnalizările dacă e ceva. Și aici avem ventilația. Vedeți că pe de o parte scrie defrost heater vent bi-level norm max off și aici avem niște semne. Ei bine, astea nu sunt două funcții. Este fix aceeași funcție, doar că pe de o parte avem scris în engleză și pe de altă parte avem diagrame. Deci, practic, ele făceau același lucru, doar că pe de o parte îți scria cum se numește și pe de altă parte scria ce face, în caz că nu știi limba engleză. Și ăsta, sincer, nu știu ce e, dar cred că era butonul de volum pentru sistemul audio normal, care avea casetă și era destul de slab. Deci cam așa arăta ventilația la DeLorean, care avea și comenzile pentru faruri, dacă vă vine să credeți. Și totul era îmbrăcat în piele. Torpedoul ăsta era luat de pe un model de Volkswagen. Și era torpedou de tip... Uite, băi, capitonat, ești de bun la cap? Mișto. Era un torpedou tip oală, în sensul că tu te întindai după ceva, dar nu vedeai ce luai. Așa. Mașinile din ziua de azi au torpedou aici jos ca să vezi ce ai în el. Bine, și acolo fiind airbag-ul, asta neavând airbag-uri, nasol. Aici mai aveai un spațiu de depozitare și mulți clienți au cumpărat niște chestii făcute 3D ca să facă suporturi de pahare. Da? Și nu era în aceeași culoare cu griul ăsta, dar nu conta. Ei doar voiau să aibă și suportul de pahare. Iar aici în spate, bagajele puteau fi prinse
cu această plăsuță. Și îmi plac șepcuțele, vreau și eu șepcuțe cu DeLorean. O să întreb pe cei de la Levi 9 de unde le au, că vreau și eu una. Cam așa arăta. Totul era capitonat, părea să fie un interior de calitate la vremea aia. Deci nu era mare. Bine, părea. Asta e chestia. Mașina se simte cam ca un olsit ceva mai răsărit. Și la comenzi, și la toate butoanele și mai departe. Un olsit ceva mai răsărit. Aproape și miroase ca un olsit. Hai să vorbim un pic despre tabloul de bord, că ăsta e foarte interesant și are relevanță în ceea ce privește filmul. DMC acolo, dacă n-ai centura, dacă e ușa deschisă, da, voltajul bateriei stă undeva pe la 13, temperatura în Fahrenheit, vitezometru care e destul de precis, adică cam ce zice pe Waze zice și pe vitezometru, 60.000 de mile pe oră și kilometri pe oră. Asta e foarte interesant. În anii 80, pentru a reduce poluarea, toate mașinile americane aveau vitezometru care era până la 85 de km pe oră. În Back to the Future, mașina trebuia să atingă 88 de mile pe oră, 140 de km pe oră. Știți, la începutul filmului când Marty zice "Let's see if you bastards can do 90" și arată vitezometru până la 95 de mile pe oră. Ei bine, ăla era un vitezometru adaptat și practic mașina atingea vreo 70 și ceva de mile pe oră, dar arăta 88 de mile pe oră. Era același, nu arăta viteza precis, deci viteza era mai mică. Turometru, aici, ia uite, am motorul pornit și stă la 2000. Dar să știți că în mers merge, adică așa. Presiunea uleiului, benzină fără plumb. Asta e foarte interesant pentru că în 1955, când mașina stătea deja de 70 de ani îngropată, singura benzină care cred că era disponibilă era cu plumb. Deci a făcut DAC ceva ca să meargă cu plumb, ori au găsit ei niște benzină fără plumb, ori este un plot hole în film, cum de altfel sunt și multe. O fi filmul meu preferat și mașina mea preferată, dar sunt multe plot hole-uri acolo. Avem așa, sonda lambda, ulei, baterie, rezervorul și frâna. Deci mai avem și câțiva indicatori acolo pentru diverse obiecte. Și cam așa arată bordul de DeLorean. Și era totul modular, adică puteai scoți vezi? Câte un pătrățel din ăsta și să îl înlocuiești sau să îl repari. Hai să arătăm și manetele, semnalizări, faruri, fază lungă și aici avem ștergătoarele care încă merg. Dacă voi credeți că această cotieră, observați că toată consola asta este destul de înaltă, dacă voi credeți că ea se ridică, nu. Asta e tot. Asta e scrumiera. Asta e tot. Ha! Uitați-vă un pic la centură. Așa pe stil vechi și spre deosebire de centurile de astăzi nu avem găurică. Deci, cam așa arătau centurile. Nu veneau către tine, evident. Și uitați-vă aici. Cum făceai? Deci o băgai aici și după aceea ca să o scoți, apăsai așa, pentru că dacă era să fie normală, era foarte greu de acționat. Așa că au pus aici, scrie press. Press. Acum mi-am dat seama că lipsește cauciucul de pe pedale, care e acolo. Așa se dă scaunul. Așa se rabatează. Și de ce se rabatează scaunul? Ca să ajungi la bagaje și ca să ajungi aici la un compartiment secret. Și hai să vedem dacă merge să fie deschis. Ha, merge. Ia uite, compartimentul secret din DeLorean. Ce tare. Ce tare. Dacă se mai închide. Și cum mașina asta nu putea fi și ea în mințile ei, mai avem aici battery access. Aici se regăsește bateria. Uite, o varta. Ce tare. Dar din nou trebuie să las camera ca să pot să închid asta. Deci aici avea bateria, da? În spatele pasagerului. Și înainte să trecem la proba de condus și la vorbit un pic despre filmul meu preferat, hai să vă arătăm cum arată mașina la 0 grade cu ușile deschise. Este de vis, este un clip pe care o să-l văd de 100.000 de ori, o amintire pe care o să o păstrez toată viața. Mașina o să mai fie la Levi 9 în România până în luna mai și o să mai vin de câteva ori la ea și probabil o să mai dau 2-3 ture cu ea, pentru că efectiv o ador. Și încă o dată vă mulțumesc că vă uitați la mine. Sper că mă văd, am pus trepiedul, avem trepied și pentru cine vă ia, uite, avem și microfoane noi, că unii dintre voi v-ați plâns de sunet. Bun, hai să vorbim un pic despre film. Deci mașina avea un capacitor de flux aici, condensator de flux aici, făcut de Doug Brown, care avea nevoie de 1,21 GW ca să meargă în timp, să călătorească în timp. Asta vine 1.620.000 de cai putere, ceea ce e foarte mișto. Mașina mergea drept înainte folosind motorul termic, dar
ca să activezi condensatorul de flux aveai nevoie de 1.21 GW sau 1.21 GW și în film se folosește gigawatts, nu gigawatts, pentru că consultantul filmului, consultantul tehnic al filmului era, sau mă rog, așa zicea el, în loc de gigawatt zicea gigawatts. Da. Deci aveam un reactor nuclear pe plutoniu care avea nevoie de 1.21 gigawatts ca să funcționeze și ca să meargă în timp. De vitezometru v-am zis, interesant este că avea Doug Brown o alarmă, un ceas, pe care îl folosește la finalul primului film. Ei bine, în filmul al doilea și al treilea, ceasul ăla rămâne pe bord. În prima parte a primului film, ei se duc la Twin Pines Mall, Marty se duce înapoi în timp, la Old Man Peabody, îi omoară, îi doboară unul dintre cei doi pini și când se întoarce înapoi în timp se numește Lone Pine Mall, pinul singuratic. Nu erau doi, era unul singur, că unul omorâse Marty. La fel cum râpa în care cade trenul la finalul celui de-al treilea film se numea Shonash Ravine în 1985, se numea Clayton Ravine în 1985, pentru că acolo căzuse Clara Clayton, care urma să devină nevasta lui Doug Brown, dar după ce a căzut Marty cu trenul, sau mă rog, s-a presupus că a căzut, s-a numit Clint Eastwood Ravine, pentru că Marty își dăduse numele în 1855 drept Clint Eastwood. La fel cum ei zice That's Heavy în 1955 și toată lumea credea că era o problemă cu accelerația gravitațională în 1985. La fel cum în 1855 a găsit Marty o farfurie cu care a dat în pistolul lui Buford Tannen, Mad Dog Tannen, bam, și scria Frisbee pe ea. Și zice, hey, că zice, uite, Frisbee, far out, la care Seamus McFly, adică străbunicul său, irlandezul, zice, nu, de fapt, Maggie McFly, care tot irlandez, a zis, nevastă sa lui, străbunica sa a zis, it was right in front of him. Jesus said, far out, hey, Frisbee, far out. Adică tot felul de replici din astea. Baza reactorului nuclear era un capac de Dodge Polara. În primul film, sunetul motorului e luat de la un Porsche 928, un V8 și s-au mai folosit niște efecte speciale din Star Wars. În al treilea film, când vedeți mașina cu capace și cu anvelope Whitewall pe caroseria de DeLorean, sub caroseria de DeLorean era o platformă de Volkswagen Beetle. Se vede că și ampatamentul e un pic mai scurt și nu se aliniază așa de bine. După ce a fost aleasă mașina asta, drept mașina viitorului, a venit Ford și a zis, vă dăm $75.000. Asta înseamnă undeva la 200 și ceva de mii de dolari ca să folosească Mustangul în film și Bob Gale, care e producătorul filmului, a zis Doug Brown doesn't drive a fucking Mustang și înainte să fie asta mașina timpului trebuia să fie un frigider. Deci trebuia să se bage într-un frigider și de acolo să călătorească în timp. O tâmpenie din asta. Mă bucur că au ales DeLorean-ul. Și după ce terminăm proba asta de condus, care urmează să o facem acum, vă spun și câte DeLorean-uri erau în 1955. Gata, ia uite-ne la volanul lui DeLorean! Surprinzător de confortabile scaunele, dar trebuia să-mi setez eu să nu mai stau așa de vertical. Și cam aici se termină lucrurile bune la mașina asta. Motorul, ia să vedem. Accelerăm un pic, retrogradează și se duce. Problema este că vitezometrul crește, dar tu nu prea simți cuplu în mașină. Dacă mergi cu 70 la oră, ca și cum ai merge cu 230 cu altă mașină, pentru că așa e senzația. Căldură, surprinzător bagă, hai să aprindem și farurile. Poziția la volan, spre surprinderea mea, nu este atât de rea, chiar nu este atât de rea. Volanul este subțire, dar vezi, tu trebuie să-l ții așa, ceea ce nu prea e bine, că nu poți să-l ții așa cum e corect, că nu ești la 91 sfert, dacă vrei să ții la 91 sfert, trebuie să-l ții așa. Deci, vizibilitate, dacă te-ai uitat printr-o cutie poștală, prin gaura de la cutia poștală, ar fi cam la fel. În spate, abia dacă vezi ceva, abia, adică dacă vrei să parchezi, n-ai nicio șansă, trebuie să deschizi ușa. Dar dacă vrei să te uiți în spate, asta ce te mai ajută, pentru că oglinzile astea mici, nu te ajută absolut deloc.
Absolut deloc. Schimbătorul e destul de ergonomic, poți să stai cu mâna așa, stai liniștit. Nu e nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Poți stai relaxat. Dacă aveai cutia manuală, probabil că era altceva. Oricum, de aici se activau circuitele timpului dacă aveai mașina timpului, ceea ce înseamnă că nu mai aveai loc să ții mâna aici. Și aici poți să stai cu mâna liniștit. Suspensia țopăie. Și acum suntem în un pic urcare la 2000 de ture, la 46 de km pe oră. Dacă îi dăm un pic așa, retrogradăm, ea urcă. În niciun caz n-aș avea curaj să merg tare cu mașina asta, pentru că nu-ți oferă niciun pic de control. Cu toate astea, vezi, nu se întâmplă nimic cu direcția. În momentul în care începi să virezi mai tare, mașina virează. Pentru că are apartamentul scurt și îți dă impresia că ar vrea să vireze. Fața e ușoară, că ai greutatea pe spate, dar volanul este nesimțit de greu. Cine a condus olsit e mai rău decât atât. Dacă ați văzut clipul meu cu GT500-le, Shelby GT500-le sau Ferrari-ul F8 Tributo, ăsta e același drum. Și dacă acolo mergeam cu Ferrari-ul pe ploaie cu 140, pe aici, dacă depășesc 60, sunt Dumnezeu. Aia e destul de interesant așa. Nu prea simți nimic din ce se întâmplă cu mașina. Dar experiența de condus este una memorabilă, pentru că tu știi ce conduci. Nu aveți idee cât timp am filmat mașina, câtă lume s-a oprit să facă poză, să mă întrebe ce e, să vorbească cu mine, chestii de genul ăsta. Nu aveți idee câtă lume s-a oprit. Am fost efectiv vedeta satului Dobrovăț de pe lângă Iași. Oricum și în Iași toată lumea a făcut poze cu ea. E ceață, abia dacă văd ceva în față. Dar nu-mi pasă. Nu, efectiv, nu-mi pasă. Am stat în frig toată ziua. Aș mai sta încă o zi. Aș sta în fiecare zi în frig, doar ca să pot conduce mașinuța asta. Și le mai mulțumesc încă o dată celor de la Levi9 pentru ocazie. Avem emblema DMC pe oglinzi. N-am arătat oglinzile, sunt micuțe, sunt vai mama lor. Avem doar două trepte pentru ventilator, 0, 1 și 2. De ce să spună 3? Că de una și cu încă una sunt suficiente. Vitezometrul ăsta, uite, l-am 60, nu, cât am? 40 de mile pe oră și 62 de kilometri pe Waze, adică normal ar trebui să am 64. Deci vitezometrul e destul de precis. Răspunsul la pedală, fiind un motor aspirat, e destul de ok. Doar că atunci când vrei să accelerezi un pic mai tare, trebuie să apeși tare pe pedală. Nu prea se duce, decât dacă o bruschezi. E bine, dacă o bruschezi, mașina sau cutia tinde să te bruscheze ea pe tine. Frânele mi-aduc aminte de Dacia 1310, cam așa. Sau alea de olsit, dar alea de olsit nu, erau mai tari decât atât. Undeva între Dacia 1310 și un Cielo mai prăpădit așa. E altceva. Dar cu toate astea îmi place. Aș putea să merg în scaunele astea moi confortabile, fără susținere laterală deloc. Aș putea să călătoresc fără probleme 30 de ani dacă aș avea mașina timpului și s-ar întâmpla instant. Dar nu, fără glumă acum. Poți să faci un drum din ăsta. Eu am un drum de 40 de minute cu mașina acum și la dus nu am obosit, nu am simțit absolut nimic. Undeva la viteza asta de 50 de km la oră mașina e nehotărâtă ce treaptă să-mi dea, a doua sau a treia, și tot schimbă între ele, e un pic nehotărâtă. Piese pentru motor găsești, probabil că găsești ceva pentru cutie. Oricum sunt specialiști de DeLorean, mai ales în America, îți fac orice modificare, îți pun servodirecție, îți pun sistem audio, îți repară ușile, repară amortizoarele, ce vrei tu. Și poți să-i pui piese ceva mai moderne, să o aduci oarecum la o situație cât de cât modernă. Nu pot să spun că acum eu îmi doresc neapărat chestia asta să se întâmple, dar dacă vrei să folosești mașina asta ca daily, măcar o servodirecție ți-ar trebui. Am făcut mușchi astăzi mergând cu ea. Nu știu ce vedeți voi, pentru că plafonul e destul de sus. Aici, în dreptul capului, e foarte mult spațiu pentru că e decupat plafonul. Dar așa, eu pot să ating, uite, ating camera cu mâna și de la capul meu până la plafon e foarte, foarte puțin spațiu, mai puțin de un punct. 64 la oră.
Vorba lui Marty. Let's see if you bastards can do 90. Adică 150. Erau libienii cu Volkswagen Passul. Și când fac accident libienii, e de fapt o machetă a mașinii. Cam 6 mașini au fost făcute pentru film. Au fost 3 în primul film și încă 3 pentru celelalte. Și au fost folosite toate 6. A car, B car, C car în primul film. După aia D, E, N, F car. Ei bine, acum nu știu câte mai există, vreo 3. Una e la muzeul Peterson și a fost restaurată și a văzut-o Dan Scarlat când a fost anul trecut în America. Norocosul, lucky bastard. Și una a fost doar pentru cadrele de interior și a fost demontată. Una a fost făcută praf la finalul lui 3 când a dat trenul peste ea. Apropo, aia chiar n-a fost o cascadărie, chiar a dat cu trenul peste mașină. Evident, probabil că au demontat niște șurubele ca să explodeze ceva mai frumos. Au golit rezervorul și au scos motorul. Dar una a fost făcută praf. Sunt mulți fani care transformă mașinile lor în mașina timpului și eu aș face la fel. Dacă aș avea bani, întâi aș cumpăra una, m-aș bucura de ea și după aceea aș transforma-o în mașina timpului, conștient fiind că mașina aș strica-o, n-ar mai fi originală și că ar costa o grămadă de bani. Toată lumea se uită la ea, nu e om să nu se uite la ea. E singura mașină în care eu n-am ascultat muzică, pentru că sunt atât de fericit să mă bucur de experiența condusului, savurez fiecare moment, fiecare clipă, fiecare secundă. Cu toate că, dacă mașina asta n-ar fi fost în Back to the Future, ea ar fi fost pur și simplu o mașină de rahat. Pentru că așa este experiența de condus, e absolut de rahat. Un Trabant se conduce mai bine decât asta. Uite ce greu e, ce greu e volanul. Și cu toate astea, ia uite, eu merg cu 48-50 la oră și l-ajung pe ăsta cu Sangyong din urmă. Undeva la 100 de bucăți, nu, alea 276, au fost făcute din piese de schimb de către firma Consolidated sau ceva, Consolidated Industries, ceva de genul. Și au avut serie de șasiu de 1983. Nu știu dacă alea sunt făcute mai bine sau mai prost decât asta, dar mi-e tare greu să cred că pot fi făcute mai prost. Oricum, cele mai proaste sunt alea, modelele 1981, de pe 21 ianuarie până prin august 1981, când a apărut primul mini facelift. Și producția s-a încheiat pe 24 decembrie, înainte de Crăciun 1982. Deși ultimele mașini aveau serie de șasiu de 1983. Erau 1983 models. E bine, alea aveau roțile gri, aveau cotiera asta pe stânga care se dezintegra. Aveau mai multe probleme de fiabilitate și de calitate. În Anglia sau Marea Britanie în anii 70-80 n-avea cea mai bună reputație ceea ce privește construcția de mașini. Nici măcar Lotus, care făcea super mașini. Iar asta se simte ca o struțocămilă. Design Giorgetto Giugiaro, design italienesc, pentru o mașină americană făcută în Anglia cu componente englezești. Deci design italienesc, mașină americană construită de englezi, de nord-irlandezi. Și e interesant pentru că McFly, apropo, îmi place gluma aia din Back to the Future, McFly, you Irish bug, Mac de la irlandez și Fly de la muscă bug, era făcută de irlandezi și strămoșii lui Marty McFly erau într-adevăr irlandezi. Seamus McFly și cu Maggie McFly erau irlandezi, iar William McFly, care era străbunicul lui Marty McFly, Little Willie, the first of our... Cum era, mă? First McFly born in America, cum ziceau. Am avut în sfârșit ocazia. Dacă mai am ocazia să-i cunosc și pe Christopher Lloyd, care l-a jucat pe Doug, sau pe Michael J. Fox, care l-a jucat pe Marty, atunci viața mea ar fi completă. Christopher Lloyd e foarte bătrân, nu știu cât ar mai trăi săracul. Și Marty McFly are Parkinson și nu e chiar în cea mai bună stare. Dar aș vărsa o lacrimă dacă vreodată m-aș întâlni cu ei. Aș vărsa o lacrimă. În creatorul lui Family Guy, Seth MacFarlane, a făcut un film, 100 Ways to Die in the West, și îl prinde pe Doc Brown în 2014. Christopher Lloyd, ce a reluat rolul de Doc Brown pentru câteva
secunde, să zicem așa, intră McFarlane peste el și când repara mașina să o trimită să o îngroape lui Marty. Și îl întreabă ce e asta și el zice weather experiment, exact ce a zis în primul film. Oricum, multe hinturi din astea și toată lumea care a participat la scena aia care a durat câteva secunde a fost super impresionată de situație. Despre mașină ce pot să vă spun? Frâne nu prea are. Bine că merge semnalizarea, eu nu văd absolut nimic de ceață. Hop. Dar răspunsul la pedală e bun. Ia, suntem în treapta întâi de viteze. 31, 37, la 40 la oră a schimbat într-a doua. Ia să vedem la cât îmi dă a treia. Iată a treia la 60, la 70. Și acum merge subturată cu a treia, că suntem la vale. Deci e o mega experiență. Și dacă nu era Back to the Future, mari șanse ca eu să nu fiu aici acum și să fi avut altă carieră, alt job. Mari șanse. Oricum, genul ăsta de sci-fi, călătoria în timp, pe mine mă fascinează. Filmele cu călătoria în timp sunt preferatele mele. Mie nu-mi place Star Wars, n-am văzut Star Wars, n-am văzut Star Trek, n-am văzut Lord of the Rings, n-am văzut Matrix. Am văzut doar Back to the Future și alte filme cu călătoria în timp. Pentru că pe mine călătoria în timp, sau mă rog, faptul că noi îmbătrânim și trebuie să murim, mă sperie. Așa că mă agăț de subiectul ăsta, călătoria în timp. Am un pic de speranță că probabil totul e reversibil. Dar călătoria în timp e imposibilă. Dacă ai putea să călătorești în timp, să te transporti acum 30 de ani, cum au făcut cei din Back to the Future, te-ai transporta undeva în spațiul cosmic, pentru că Pământul se mișcă, nu poți să te pui exact pe aceeași planetă în același loc, pentru că n-ai mai fi în același loc. Și șoseaua asta peste o zi nu va mai fi aici, va fi, să zicem, la câteva sute de kilometri mai încolo, în spațiu, dacă e să o luăm așa. Dar nu putem decât să visăm. Și e o poveste foarte interesantă. Un fan Back to the Future care avea un DeLorean a fost diagnosticat cu cancer și i s-a spus că va mai trăi 6 luni de zile. Ei, el s-a apucat să caute și să facă DeLorean-ul lui o mașină a timpului din piese pe care le găsea la dezmembrări, în gunoaie. Și uite așa, din 6 în 6 luni se ducea la control și cancerul său nu avansa atât de tare și el până în ziua de astăzi nu a murit. Și este membru în fundația Michael J. Fox pentru Parkinson. O poveste. Atâta pasiune și atâta poveste și atâta emoție în jurul acestei mașini. E un, obiectiv vorbind, e un produs de torahatul. Dar contează povestea. E cea mai, sau una dintre cele mai nefiabile și proaste mașini făcute vreodată. Și cu toate astea dă-mi acum undeva la 100.000 de euro și eu îți garantez că nu mă duc să-mi cumpăr un Ferrari la mâna a doua sau un Passat TDI sau o Toyota GT86, aia ar fi a doua. M-aș duce și aș găsi cel mai curat exemplar de DeLorean, l-aș ține un an în stoc și după aia l-aș face mașina timpului. Asta este povestea lui DeLorean DMC-12. Mă rog, DMC-12 a fost codul intern, e 46 la BMW, așa era codul intern. Trebuia să fie numit DMC-12, dar până la urmă s-a numit DMC DeLorean. Deci cam asta a fost povestea. Viraj la 47 la oră. S-a numit DMC DeLorean pentru că n-a mai costat $12.000, pentru că în anii 80 a fost o mega inflație, o recesiune, n-a mai cumpărat nimeni mașina, a fost mari probleme de producție, de livrare. John DeLorean a mărit producția ca să mai primească niște finanțare din partea statului britanic. Margaret Thatcher i-a zis suge-o și na, a urmat cazul cu drogurile. Delapidarea deja avusese loc, Chapman murise și DeLorean
aia, a trebuit să-și închidă compania. Visul lui putea să devină, era unul dintre cei mai tari burlaci ai Americii, putea să devină directorul sau chairmanul lui General Motors, dar și-a făcut-o cu mâna lui. Totuși a făcut cu mâna lui. A avut 3 soții, supermodele și alte chestii. Una din ele, a doua lui nevastă, când s-a căsătorit cu ea, avea 17 ani. Cei de la General Motors au mințit și au spus că avea vreo 20 sau ceva de genul. Deci DeLorean a fost și el o mare figură. Chiar și fără Back to the Future, povestea asta a lui DeLorean tot interesantă ar fi. Însă acum e spusă, e povestită și mai mult datorită acestei capodopere cinematografice numită Back to the Future. Și există vreo 3 documentare, bine, 2, pe care vi le-aș recomanda să le vedeți dacă vreți să știți mai multe. Unul se numește Framing John DeLorean, nu știu dacă e pe Netflix, nu știu dacă e pe YouTube, dar îl găsiți pe Filelist. Știu că nu e ok să recomand așa ceva, dar îl găsiți pe Filelist, Framing John DeLorean. Și mai este pe YouTube 88 Miles Per Hour, așa se numește documentarul, 88 mph de DeLorean Story. V-aș recomanda să-l vedeți. Și evident, filmele Back to the Future 1, 2 și 3. Și eu știu toate replicile din film. Deci dacă zic, pui acum filmul și cine a văzut filmul cu mine știe, eu pot să zic toate replicile din toate 3 filmele dintr-un capăt la altul. Cred că l-am văzut de peste 100 de ori. O experiență nemai întâlnită. Și acum, înainte de final, hai să vă spun câte DeLorean-uri sunt în 1955. În primul film, Marty se duce în 1955. Un DeLorean e acolo, da? Bun. Apoi, el se duce înapoi în 1985. Vine Doc, îl ia, se duc în 2015. Se duce Biff, fură mașina din 2015, se duce în 1955. Automat sunt 2 mașini în 1955, da? Perfect. Se duc Marty și cu Doc în 1985. Observă că timeline-ul a fost schimbat de către Biff. Se duc înapoi în 1955 să repare timeline-ul. 3 mașini în 1955 în același timp. Apoi, din 1955, mașina timpului este lovită de către un fulger și lumea se întreabă cum a călătorit în timp dacă n-avea 88 de mile pe oră. Simplu, când a lovit fulgerul, mașina s-a rotit și rotația a avut loc la 88 de mile pe oră și dacă activase din greșeală circuitele timpului. Acum, se duce mașina timpului în 1885 cu Doc o îngroapă și îngropată e încă o mașină. Deci în 1955 sunt 4 DeLorean-uri. Fantastic! Gata! Aici se încheie clipul, aici se încheie povestea. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc Levi 9 pentru ocazie, mulțumesc sponsorilor, vă mulțumesc vouă că vă uitați la mine. N-aș putea să fiu mai recunoscător de atât. Fără voi n-ar mai exista mașini cu Luci Popa, ar fi doar Luci Popa trist și singur. Din Iași, eu îmi iau la revedere și nu uitați, în descriere aveți linkul de la Levi 9 dacă vă interesează o carieră în IT, aveți grupul de abonați, aveți tot felul de linkuri interesante, inclusiv la Car Vertical. Gata! Asta a fost. Și acum cea mai celebră replică: roads, where we're going we don't need roads. Pa!